După toți acești ani care au trecut de la Revoluție, credeți că în sfârșit vă puteți considera o persoană libertină? Cred că da. Dumneavoastră vă puteți considera o persoană libertină? Da. Da. Păi, eu știu ce să zic. Nu chiar. Ar putea să fie mai bine. Da. Aproape. Cred că întotdeauna a fost o persoană libertină. Unele măsuri, da, unele mai puțin, dar... Nu știu ce să zic. Domnule, da, îmi pare rău că sunt bătrân. Dumneavoastră cum vă manifestați acest libertinaj? Păi prin muncă, că altfel nu se poate. Dacă aș fi mai tânăr, îmi place munca. Muncim mult și dormim puțin. Așa este. Dacă nu muncești, nu ai. Dacă muncești, nu ți se ajunge. Dacă stai, da, nu ai. Ar putea să fie mai bine. De ce? Nu suntem chiar așa mulțumiți cum merge treaba. Și cum vă manifestați acest libertinaj? Cum mi-am manifestat și înainte. Cu excepția că nu aveam posibilitatea să ieșim în afara țării, ceea ce nici în ziua de astăzi nu prea pot. Dacă nu... Deci doar aici local? Da. Prin ideile pe care le am, prin comportamentul pe care l-am față de oameni. Nu-s prea în formă cu toate structurile astea care și cu toate legile care s-au dat. Nu le cunoaștem pe toate, în mare măsură. Credeți că pentru aceasta aveți neapărat nevoie de legi? Trebuie și niște legi care să ne și susține și să mai multe chestii care... Am autorizație, am tot, plătesc. Nu pot să stau acasă, trebuie să muncesc. Deci credeți că numai cei care lucrează pot fi persoane libertine? Nu. Persoane libertine sunt toată lumea. În țara nu este libertate, fiecare face ce vrea, face cum gândește. Pentru că așa se poate. Fiecare om după concepția lui. Pentru că vă spun ce, oamenii proști nu există. Toți oamenii deștepți în felul lui. Unul e deștept într-un sens, ălălalt într-ăst, un doctor e deștept în sensul lui, un șofer e deștept în... Oamenii proști nu există. Cine zice că ăla e prost cu tare, n-are capacitate de concepție.